Dragi prieteni, bine v-am regăsit la al treilea episod al Impactului Global în această lume în care trăim vremuri tulburi, în această lume a tehnologiilor. Orice lucru se întâmplă într-o parte a globului, mai devreme sau mai târziu ne afectează pe toți din toate părțile acestui mare sat pe care îl numim astăzi planeta Pământ. Dacă vă place ceea ce facem noi, vă rog să ne scrieți în comentarii, iar dacă aveți prieteni care sunt interesați de politica externă și de ceea ce se întâmplă în jurul nostru, nu ezitați să le transmiteți și lor. Alături de mine este Mihai Isac, expert în politică externă și securitate. Mihai, te salut din nou. Bună ziua de la București, toate cele bune. Mihai, aș vrea să începem cu, dacă tot ești la București, cu ultima vizită a președintelui Republicii Moldova la București, care s-a întâmplat pe data de 1 noiembrie, prelejuită de un forum al femeilor în politică, însă Maia Sandu a reușit să transmite mai multe mesaje, unele dintre ele presa de la București le-au estimat ca cruciale și chiar foarte îngrijorătoare. Eu aș vrea să vedem puțin din discursul președintelui Maia Sandu, după care venim și comentăm. Doar să arătăm ecranul, așa, și să vedem, să ascultăm un pic din discursul președintelui. Această vulnerabilitate energetică generează șantaj politic. Războiul Rusiei împotriva Ucrainei este folosit de gruparea hoților din Republica Moldova, care s-a solidarizat cu partidele proruse și este gata să dea foc la țară pentru a scăpa de închisoare. Această grupare investește resurse enorme să implice Republica Moldova în război. Președinta Maia Sandu a primit promisiuni? Da, am văzut discursul, colegii de la TVR București au făcut un reportaj mai amplu. Cum ți s-a părut ție această vizită? Maia Sandu are o foarte bună popularitate în România. Foarte multe persoane glumesc că după ce va termina mandatul la Chișinău ar trebui să vină să fie președintă a României. Discursul dânsei era de așteptat. Un apropo, foarte mulți pe timpul lui Dodon și-l doreau președinte pe Iohannis la Chișinău. Absolut, știu că și Traian Băsescu a avut o anumită popularitate în Republica Moldova la un moment dat, deci nu este mai are. O și mai are. Dar amploarea fenomenului Maia Sandu în România este destul de importantă, mai ales la nivelul votanților partidelor de dreapta și a mediilor unioniste, să spunem, din România. Președinta Republicii Moldova a transmis niște semnale foarte clare, a cerut practic ajutorul României și cerând ajutorul României a cerut inclusiv ajutorul Uniunii Europene și al NATO, România fiind membra acestor două organizații. Mesajul a fost transmis foarte calm, nu a fost un mesaj alarmist, cum se așteptau mulți, a fost un mesaj în care se spune că are nevoie de ajutor. România deja furnizează acest ajutor, atât financiar, cum se știe, energetic, prin furnizarea de energie electrică și de păcură pentru sezonul de încălzire, prin alte mijloace, mai mult sau mai puțin oficiale. Maia Sandu totuși a trasat practic și niște sarcini pentru politica externă românească în Republica Moldova, prin faptul că a subliniat pericolul reprezentat de aceste, cum am spus și ea, grupări de hoți care și-au găsit un sprijin politic sau care încearcă să formeze o adevărată falangă politică împotriva Maiei Sandu. Inclusiv România a trecut prin astfel de episoade în urmă cu câțiva ani, când persoane cunoscute ca fiind penale, care au fost și condamnate. Mă refer aici la Voiculescu, patronul grupului Antenelor, sau la fostul premier Năstase. Deci România nu este străină de lupta împotriva marii corupții și a tentacolelor sale politice. Maia Sandu, pe lângă faptul că beneficiază de un carte blanche din partea statelor europene, a venit și la București pentru un ajutor nu numai declarativ, pentru un ajutor nu numai
de PR, dar și pentru consolidarea ajutorului primit deja. Și ne așteptăm ca în perioada următoare România să aloce noi resurse pentru Republica Moldova. Și aici, din nou, mă refer atât financiare cât și energetice, și este de așteptat ca și România să se implice în procesul de democratizare a sectorului de securitate din Republica Moldova și treptat Republica Moldova să facă parte, să fie mult mai bine ancorată în lumea NATO și în lumea Uniunii Europene. Este adevărat că România are într-un fel această datorie față de Republica Moldova, inclusiv prin faptul că peste 1 milion de cetățeni ai Republicii Moldova au și cetățenie a României. Dacă mai adăugăm la asta și faptul că foarte mulți cetățeni din Republica Moldova au și cetățenii ale Italiei, ale Portugaliei, Spaniei sau Bulgariei, deja putem vorbi de faptul că în Republica Moldova trăiește un număr impresionant de cetățeni europeni care au nevoie de sprijinul țărilor mamă, cum putem spune. Da, eu am ascultat și eu întregul discurs al Maia Sandu. Spunea la un moment dat, doamnă președinte, că România și Republica Moldova încep un nou parcurs comun în ceea ce ține securitatea energetică sau ceva de acest gen. Sincer să fiu, dacă aș fi fost eu speechwriter-ul doamnei președinte, aș fi adăugat acolo, sau mă așteptam cel puțin să fie adăugat ceva despre unire. Și foarte mulți oameni au așteptat ceva similar cu demarăm un proces de reunificare sau nu a urmat. Și referitor la această frăție a hoților, cum o numește doamna președinte, pentru că procesele sunt abia pe rol în instanță, o parte dintre ele, mă așteptam să facă un pas, nu știu, poate s-a făcut la nivel neoficial sau la nivel personal în discuțiile cu premierul Ciucă, cu președintele Iohannis, că au avut și întâlniri bilaterale. Scuze. Mă așteptam să ceară ca personajele care apar în acest cerc al doamnei președinte numit Frăția Hoților, ca România să facă primul pas după Statele Unite. Ceea ce au făcut Statele Unite și ceea ce vom discuta puțin mai târziu. Să impună sancțiuni împotriva persoanelor vizate, pentru că știm foarte bine că unii dintre băieții deștepți, dacă putem să-l cităm pe Traian Băsescu, au foarte multe proprietăți în România. Sau au avut proprietăți în România, mai au conturi, au și cetățenia României. De ce nu ar veni Chișinău să ceară acest lucru? Mai ales că sunt indicii clare că acești oameni colaborează cu agresorul. Agresorul european în acest moment este unul, Moscova. Kremlinul, de fapt, nu neapărat Moscova. Revenind la ce ai spus despre faptul că Maia Sandu nu s-a referit la unire în discursul său, trebuie să luăm în considerare faptul că doamna președintă s-a mai expus pe această problemă și anterior, iar orice încercare în acest moment de a face o referire la o unire directă între Republica Moldova și România poate fi denaturată de propaganda pro-rusă. Discursul doamnei președinte a vizat problemele pe termen scurt. Unirea, dacă va fi sau nu va fi decisă doar ne dăm seama de un simplu discurs în Parlamentul României. Este nevoie de măsuri mult mai ample pentru a implementa un astfel de deziderat. Este adevărat că prin reformele implementate Republica Moldova se apropie de acest deziderat al unirii cu România, pentru că trebuie să înțelegem faptul că nu este un proces atât de simplu. Ceea ce s-a întâmplat în 1918 a fost dictat și de condițiile istorice, în condițiile prăbușirii Imperiului Țarist, iar alipirea Basarabiei de atunci la România practic a salvat acea zonă de la colapsul provocat de bolșevici și de la un război civil care a zguduit teritoriile rămase sub controlul rămășițelor Imperiului Țarist. România poate impune anumite sancțiuni, dar trebuie să luăm în considerare faptul că sistemul românesc este diferit de cel american, iar Statele Unite au aplicat anumite sancțiuni unor persoane care nu sunt cetățeni ai Statelor Unite. Foarte multe persoane din
Republica Moldova, inclusiv Vlad Plahotniuc, dacă ne aducem aminte cazul Linici, dacă nu mă înșel, inclusiv Vlad Plahotniuc, dar și alte persoane acuzate de a face parte din această frăție a hoților, au cetățenie română. Foarte multe dintre ele au și relații foarte bune la nivelul statului român. Rămâne foarte mult de lucru pentru colegii noștri care lucrează în investigații să descopere aceste legături între Plahotniuc și diferite medii de putere din România. Din surse apropiate guvernării se știe că la București Maia Sandu a avut discuții și cu factori de decizie din cadrul serviciilor românești de spionaj. Mă refer aici la SRI, la SIE și la alte structuri de securitate ale României, iar astfel de contacte, în mod sigur, au loc în mod frecvent la nivelul acestor servicii de securitate din România și Republica Moldova și nu numai România. În mod sigur, serviciile de specialitate din Republica Moldova beneficiază de un sprijin din partea structurilor de informații din Occident. Iar a impune sancțiuni doar verbal sau doar pe hârtie este ceva ușor de făcut. Ideea ta este foarte bună, dar ar trebui dusă la nivelul întregului bloc comunitar. Niște sancțiuni din partea Uniunii Europene. Iar, după cum bine știi, în România sistemul legal funcționează cu oarecare întârziere. Iar până în a se demonstra vinovăția unui acuzat sau altuia, acesta poate să-și managereze proprietățile sau să le transfere pe numele altora. Putem fi foarte siguri de faptul că niciunul din numele pomenite nu și-au lăsat, cred că, averile să fie descoperite în fața acțiunilor autorităților române. Bănuiesc că marea majoritate a proprietăților valoroase au fost deja transferate pe numele altor persoane. Este nevoie și de o decizie finală a justiției din Republica Moldova, eventual de inițierea unor procese în România împotriva acestor persoane, pentru a putea facilita autorităților române să impună aceste sancțiuni. În mod sigur, România nu o să poată să impună sancțiuni similare împotriva lui Plahotniuc, cum a făcut Statele Unite. Nu va putea să îi interzică accesul în România, pentru că procedura de ridicare a cetățeniei române este o procedură destul de lungă și este nevoie de o decizie finală a justiției pentru a face acest pas. Dar, în mod sigur, România și autoritățile altor state din Uniunea Europeană pot ajuta Republica Moldova în procesul de documentare a faptelor criminale și de recuperarea bunurilor tăinuite de aceștia pe teritoriul statelor UE și nu numai. În orice caz, fără un demers clar din partea justiției moldovenești, eventual crearea unui înalt tribunal pentru corupți sau pentru crearea unei noi instanțe care să judece aceste acte de mare corupție, vom asista la acest joc de lumini și umbre din justiția moldovenească, în care aceste înfățișări sunt amânate în permanență, se mută procesele, se recuzează judecătorii și sunt folosite tot felul de tertipuri pentru a nu permite aplicarea legii. Maia Sandu, prin discursul dânsei, nu a făcut altceva decât să reitereze diferite puncte de opinie care au fost spuse și altădată atât de ea cât și de alți factori din fruntea guvernării de la Chișinău, și anume că Republica Moldova are nevoie de un sprijin solid în reformarea justiției și în aplicarea legii. Din nou revenind, România poate să impună anumite sancțiuni, dar din ce cunosc eu, în România nu este un mod de a face acest lucru în mod frecvent. Poate niște sancțiuni la nivel european care ar fi implementate de România după sistemul sancțiunilor aplicate împotriva unor persoane din Federația Rusă ar fi mult mai eficient. Dar nu văd. Eu știu că orice stat se poate alipi sau afilia unor sancțiuni deja existente. E o procedură foarte simplă. Sunt de acord cu tine, dar cum spuneam, România, de pildă, n-ar putea să interzică lui Vlad Plahotniuc intrarea în țară. Vlad Plahotniuc este cetățean român, ne place, nu ne place, și are tot dreptul să intre în România. Că în momentul în care ar ieși din avion, ar fi pus sub pază armată sau ar fi acuzat de anumite fapte de corupție,
este altceva. Dar sancțiunile impuse de americani, în primul rând, au un rol mai mult declarativ, pentru că trebuie să ne dăm seama că Plahotniuc n-ar mai încerca să mai intre în Statele Unite acum, având în vedere că a mai fost acolo și a fost dat afară. Înțeleg ceea ce spui și ai perfectă dreptate, dar nu există în cultura noastră juridică implementarea unor astfel de sancțiuni. Dar, din nou, întotdeauna este un început sau ceva. Este prima dată când aud această idee care a enunțat-o cu afilierea la sancțiunile impuse de Statele Unite și cred că dacă ar fi un impuls din partea societății civile sau a mass media, s-ar putea face și acest pas. În orice caz... Eu am făcut acest pas acum. Da, ai făcut acest pas și foarte bine. Problema este că raporturile juridice ale lui Vlad Plahotniuc cu Statele Unite sunt diferite decât raporturile juridice ale lui Vlad Plahotniuc cu România. Și pe lângă acesta, cum spuneam înainte, Vlad Plahotniuc are anumite relații la București care pot împiedica sau întârzia implementarea unor măsuri similare. Noi am alunecat puțin spre următorul subiect pe care vreau să-l discutăm. Da. Eu am dedus din ceea ce a spus doamna președinte și din ceea ce simt eu de aici de la Chișinău că Republica Moldova are câteva linii de vulnerabilități. Prima linie de vulnerabilitate care generează cumva celelalte vulnerabilități din linia a doua și a treia. Prima linie este dacă vom avea energie și doi, dacă vom putea plăti pentru acea energie care o vom avea. Vorbesc de populație, nu vorbesc de marea parte a populației, pentru că Republica Moldova, având foarte mulți cetățeni plecați peste hotare, de fapt, cei rămași aici fie sunt cei cu venituri modeste, fie sunt pensionarii, părinții celor care au plecat, copiii și părinții celor care acum lucrează undeva preponderent în Uniunea Europeană. Deci, astea sunt două dileme. Aceste dileme ar putea genera nemulțumire socială la nivel de populație, cu incapacitate de plată, cu debranșări de la rețelele de energie și așa mai departe, ceea ce ar putea genera un protest deja nu organizat cu bani aduși cu plăcinte, apă minerală și vin sau țuică prin maxi-taxuri, dar un protest plăuntric, un protest justificat a unor oameni care nu-și mai pot achita facturile, și aici ar putea beneficia cei care urmează să-ți mai arăt o investigație publicată de către colegii de la RISE împreună cu cei de la DOSIE, Centrul Rus de Investigații. Se numește Agenții FSB responsabili de Republica Moldova. Din această caricatură înțelegem că Igor al lui Nicolae, fost președinte a Republicii Moldova, a fost schimbat pe Ilana lui Miron. Iată, vedem, investigația este foarte interesantă, eu am citit-o. Iată pe responsabilul de noi, Miliutin, iată-l, băiețelul ăsta, ochelari. Alături de el este tot un personaj care vizitează des Republica Moldova. Ăsta este un politolog, un tehnolog politic, să spunem așa. Da, am citit ancheta. Da. Este o chestie destul de bine făcută și felicitări echipei care s-a ocupat. Iată toată verticala care se ocupă de Republica Moldova. Asta este Serghei Beseda. Înțeleg că, cel puțin în mediile rusești, care se ocupă de serviciile secrete ruse, adică de investigarea serviciilor secrete ruse, se spune că Beseda nu mai este un favorit la Kremlin, este cel care a fost și arestat, parcă unii spuneau că chiar se află undeva într-o închisoare din Moscova. Deocamdată se spunea că s-ar afla ba în arest la domiciliu, ba că ar fi fost mort, ba nu știu ce. Bine, Serghei Beseda este cel care a condus serviciul numărul 5, cel care și-a asumat rolul de direcție din cadrul Ministerului de Externe. De obicei, Ministerul de Externe se ocupă de anumite spații. Nu, Beseda cu FSB-ul lui. Da, arată de fapt mentalitatea rusă în ceea ce privește Republica Moldova. De Republica Moldova se ocupă serviciul intern rus, FSB, nu se ocupă serviciul de informații de fapt de contraspionaj, de atentate teroriste, de nu știu ce. Iată, băieții au pierdut
podul Kerch, anume datorită faptului că erau prea concentrați probabil pe Republica Moldova. Iată Miliutin și încă două personaje, Soloha, cel pe care l-ați văzut mai sus alături de Miliutin, Da. și Ivan Corol, care înțeleg că se ocupă mai mult de regiunea transnistreană. Citiți această investigație, este foarte, foarte interesantă. Venim la subiectul numărul 2. Statele Unite au impus sancțiuni împotriva lui Vlad Plahotniuc, a apropiaților săi și împotriva lui Ilan Șor și de asemenea împotriva Sarei Șor, cunoscută cu nume de scenă ca Jasmin, o pretinsă cântăreață. Eu nu prea îmi plac piesele ei, dar bine, știi cum, la mâncare și la muzică nu ne putem potrivi toți. Așa este. Totuși, imediat ce au fost anunțate sancțiuni, s-a publicat un interviu cu Vlad Plahotniuc. Eu scriam pe o rețea de socializare că, virgulă, consilierii lui Vlad Plahotniuc vor să revină în politica din Republica Moldova, pentru că, spre deosebire de colegul său de suferință, cu ghilimele de rigoare suferință, Ilan Șor, care a ieșit în spațiu public singur, Vlad Plahotniuc sau Vlad Ulinici nu a vrut să publice, nu a vrut să apară el să vorbească în fața camerei, ci a transmis un interviu scris. Eu, ca și jurnalist, nu accept asemenea interviuri niciodată. Vreau să vorbesc cu omul față în față, pentru că, de obicei, eu nu-mi pregătesc foarte multe întrebări de la acel om, ci o parte din întrebări se nasc în timpul discuției. Vedem unde se duce discuția. Este clar că a fost făcut de consilierii lui. Spune că revine în politică și aveam o sugestie să facem partidul Zoom sau partidul Skype, pentru că avem foarte mulți din cei care se află acum peste hotare și intervin la diferite meeting-uri prin acest domnul Cavcaliuc, da, sau un blocul Skype. Păi mai ești Platon pe acolo, mai sunt băieți. Da, corect. Și pot să fac un blocul electoral Skype sau Zoom. Scuză pentru reclamă la aceste rețele, dar care una dintre ele o folosim și noi pentru înregistrarea acestor discuții între noi. Cum vezi tu acest bloc electoral? Vezi că le-am dat și idee, putem să ne numim și noi tehnologi politici. Absolut. Numai că noi nu primim bani de la Facebook, nu primim bani de la nimeni. Demersul, te rog. Ceea ce spun jurnaliștii de investigații, sancțiunile împotriva acestei Sara sau Jasmin s-ar fi impus pentru a opri fluxurile financiare pe care Moscova, prin intermediul soției lui Ilan Șor, le transmiteau și veneau acele pachete, acele pungi deja cunoscute, care au fost reținute inclusiv de procuratori anticorupție. Revenirea oamenilor în politică. Da, în primul rând, nu cred că putem vorbi neapărat de o revenire, cât de doar în mod sigur n-au plecat niciodată, nici reprezentanța lui Vlad Plahotniuc sau ai altor persoane căutate de justiția de la Chișinău au fost în permanență prezente în politica de la Chișinău prin proxy, chiar dacă domnul Vlad Plahotniuc a plecat în Turcia sau în Republica Turcă a Ciprului de Nord, un fel de Transnistrie mediteraneană. Nu putem vorbi decât de faptul de oficializare a acestei colaborări între diferiți factori ai mediilor banditești din Republica Moldova. Înțeleg că ăștia sunt frăția hoților. Da, ce este îngrijorător este faptul că în pofida faptelor arătate, în pofida dovezilor din presă și nu numai de limbă română și cea de limbă rusă, persoane cum este Ilan Șor încă sunt votate în Republica Moldova. În mod sigur, Plahotniuc, dacă ar candida sau dacă ar avea un partid, ar intra în Parlamentul de la Chișinău. Asta arată vulnerabilitatea Republicii Moldova din acest punct de vedere, un fenomen care este destul de răspândit în statele sovietice și fost comuniste, inclusiv în România. Îmi permit să te contrazic. Plahotniuc, dacă ar avea acces la bani și și-ar recrea o echipă, probabil ar intra în Parlament. Spre deosebire de Ilan Șor, Plahotniuc nu are carism. Eu l-am observat fiind reporter pe Parlament mai mulți ani. Eu îl cunosc, de fapt eu am intrat în presă cam pe când a intrat și el în Parlament prima dată. El evită
confruntarea cu oamenii. Ilan Șor, cum o face el, mai stângaci, mai ba română, ba rusă, ba evreiască, vorbește cum apucă, reușește să dea o emoție. Plahotniuc a evitat, nu știu, i-a fost frică în permanent să facă acest lucru, a făcut foarte puține apariții publice. De aceea, probabil, dacă ar avea resursele administrative și financiare la îndemână, și-ar crea în jurul lui o echipă carismatică. Vlad Plahotniuc este periculos prin faptul că este o persoană inteligentă. El a dovedit cum poți deveni dintr-o persoană acuzată că ar fi că ar fi avut anumite rețele de proxenetism sau că a jucat dintr-un bișnițar a anilor 90. Dintr-un bișnițar a ajuns stăpânul unei țări întregi în mai puțin de 10 ani. Trebuie să înțelegem că și Plahotniuc și Ilan Șor sunt produsul perioadei 2001-2009, când Republica Moldova a fost condusă de Vladimir Voronin și Partidul Comuniștilor din Republica Moldova. Această grea moștenire, cum e și în România vorba, această grea moștenire apasă foarte dur pe umerii actualei guvernări de la Chișinău. Lansarea acestui bloc electoral, cum ai spus, Skype Zoom, cum am spus, este practic o oficializare a unei relații deja avute între Platon, Ilan Șor și alții. Faptul că ei în anumite momente s-au certat sau au existat anumite conflicte legate de preluarea unor fluxuri financiare din Republica Moldova, mai mult sau mai puțin legal, asta arată faptul că ei se pot uni când sunt amenințați de lege. Pentru că Republica Moldova, acum sub Maia Sandu și sub PAS, nu contează că este PAS sau nu este PAS, sau este Maia Sandu sau nu este Maia Sandu. Este un moment istoric în care Republica Moldova poate să sfarme aceste legături toxice care există între politică și lumea criminală din Republica Moldova. Plahotniuc, chiar dacă nu ar intra în Parlament, să spunem, ai dreptate, nu are carisma pe care o are Ilan Șor, dar el oricum ar cumpăra la bucată deputații. Să nu uităm cum s-au format și alte partide în Republica Moldova, când după ce se intra în Parlament, Partidul Comuniștilor a pierdut foarte mulți astfel de deputați care s-au lăsat cumpărați pe diferite sume de bani. Există suspiciunea că însuși șef de tarabă era liderul, Vladimir Voronin. Absolut, mă refer că au pierdut, mă refer în mod public. Dar trebuie să înțelegem faptul că acești oameni care, chiar dacă se ceartă la televizor sau pe rețelele sociale, acești oameni sunt de fapt bine conectați între ei. Foarte mulți sunt chiar și în diferite grade de rudenie, cumetrii, alte forme de rudenie, informală sau informală, iar Republica Moldova, planeta Moldova, să spunem așa, pentru ei nu este decât o sursă de îmbogățire mai mult sau mai puțin rapidă. Revenirea lor în politică în acest moment nu pune mari probleme guvernării de la Chișinău în acest moment. Dar, cum spuneam și în emisiunea trecută, faptul că, de fapt, cum tu spuneai în emisiunea trecută, Republica Moldova o să aibă 3 ani electorali, 2023, alegerile locale 2024, alegerile prezidențiale 2025, alegerile parlamentare. Și în pofida popularității pe care o are Maia Sandu, trebuie să înțelegem că, de pildă, la anul, în alegerile locale, diaspora nu va putea să voteze pentru alegerile locale. Eu deja mă aștept la o victorie a opoziției pro-ruse în aceste alegeri și nu mă refer aici neapărat la orașul Chișinău, dar mă refer la celelalte orașe unde Partidul Șor are deja un mecanism foarte bine pus la punct de cumpărare a voturilor prin revenirea lui Plahotniuc și prin relansarea acestor fluxuri controlate de el în politica din Republica Moldova. Vom asista la... Încă nu se știe dacă Plahotniuc va reveni prin Partidul Democrat sau prin altă forță aflată acum în opoziție și vom asista practic la un tăvălug electoral în anumite părți ale Republicii Moldova. Și nu mă refer acum numai la zonele care votează pro-Rusia în permanență. Mă refer aici la Găgăuzia, Taraclia sau părți din nordul Republicii Moldova. Dar încă acest plan de acțiune comună lor încă nu este cunoscut. Iar faptul că Plahotniuc a dat un interviu, dacă nu mă înșel, la Tribuna, dacă nu mă înșel, la site-ul Tribuna, faptul că el a dat acest interviu nu face decât să
arate într-un fel disperarea personală a personajului Plahotniuc. Pentru că dacă ne luăm după exemplu altor dictatori din alte vremuri, aceștia și-au averea, se duc undeva la soare și își trăiesc restul vieții din ceea ce au Averea furat. e sechestrată. Îți dai seama că băncile care au auzit de sancțiuni, pentru că iarăși vorbim de acest sat puțin mai Global, mare, da. pe planeta Pământ, lucrurile, nu cred că vreo bancă normală de pe undeva care are și active americane o să vrea să facă tranzacții. Trebuie să înțelegem că Iar Vlad Plahotniuc nu este atât de mare de statură. Dacă era Marian Lupu, putea să se îmbrace, știi, cu aur peste tot, să-și pună în verighete chestii, și dacă era Marian Lupu, cred că îi ajungea pe câțiva ani. El e mai scund, sărmanul, e mai mic, nu prea are. Vlad Plahotniuc deja a luat măsuri active pentru a-și izola fondurile de diferite sancțiuni. Este chiar o anchetă, dacă nu mă Vlad al Arabiei, o anchetă făcută de niște colegi de-ai noștri care au apărut în urmă cu câțiva ani, în care se arată eforturile lui de a-și oficializa banii în paradisuri fiscale din Golful Persic. Totodată, din datele pe care eu le dețin și care sunt disponibile și în mass media din România, Vlad Plahotniuc deja are acea dublă cetățenie ulinici și nu ar fi de negat faptul că el ar putea să se folosească de proxy din România, de persoane de încredere din România pentru administrarea propriilor afaceri, sau el poate chiar să obțină o cetățenie pe alt nume din partea unui alt stat. Problema cu Vlad Plahotniuc este că el are capacitatea de a mobiliza forțe, inclusiv poate actual sau foștii ofițeri de informații din diferite state sau reprezentanții autorităților legale care îi oferă acest sprijin. Deci acțiunile juridice sau de altă natură ale României sau ale altor state trebuie îndreptate cu preponderență asupra anturajului său decât împotriva lui la început. Pentru că anturajul lui poate fi decimat de acțiunile legale ale României, Bucureștiului sau, României, Chișinăului sau altor state. În orice caz, intervenția lui Vlad Plahotniuc, a lui Ilan Șor, a lui Platon, care am observat că a dat un interviu săptămâna trecută mamei copilului său, Natalia. Acolo e telenovelă. E da, specific. absolut, Nu suntem critici de film, nu, sub nicio formă, dar acel interviu al lui Platon, interviul lui Plahotniuc, declarațiile săptămânale ale lui Cafcaliuc, intervențiile lui Ilan Șor, nu fac să arate decât ceea ce ai spus tu, această mobilizare. Dar încă nu este clar care este punctul comun în care vor acționa. Nu trebuie să uităm faptul că mai avem încă un jucător care poate interveni, și anume Renato Usate, care și el are oarecare influență și are la dispoziție fonduri capabile să influențeze într-o anumită măsură situația din Republica Moldova. În orice caz, Delta Dunării acum câteva zile. Da, în Delta Dunării din România, trebuie să subliniem. Cum se știe, Renato Usate are o relație aparte cu mediile politice din România, prin intermediul surorii sale, dacă nu mă înșel. Da. Iar în Republica Moldova această saga va continua și în mod sigur vom atinge subiectul și cu alte ocazii. În orice caz, rămâne de văzut ce presiuni se pot aplica împotriva autorităților de la Ankara sau ce demersuri personale se pot face pe lângă președintele Turciei Recep Tayyip Erdogan pentru a influența luarea unei decizii în ceea ce privește pe Plahotniuc. Atâta timp cât Vlad Plahotniuc se poate refugia în state cum este Turcia, care oferă o platformă destul de ok pentru a face anumite activități comerciale, este greu de crezut că vor putea fi luate măsuri care să ducă la închiderea lui. De asta și spun, decimarea anturajului, a surselor de sprijin pentru Plahotniuc, Ilan Șor sau alte personaje ar trebui să fie primul pas. Este greu de crezut, de pildă, că statul Israel îl va extrada pe Ilan Șor. Israelul are o politică de a nu extrada proprii cetățeni, mai ales când Ilan Șor este apărat de o echipă de avocați destul de capabilă și nu are de gând să dea înapoi în cruciada sa împotriva Maiei Sandu. Rămâne să vedem care vor fi următoarele mișcări din partea autorităților sau din partea frăției răului, cum ai spus. Nu eu am spus, Maia Sandu a spus-o, eu am citat-o.
Mihai, eu îți mulțumesc, dragi prieteni, vă invităm să dați share, like, iată, cerșim și noi aceste share-uri și like, dar nu le cerșim dacă vă interesează. Dacă nu vă interesează, treceți peste acest clip. Noi vă dăm întâlnire și săptămâna viitoare sau cu orice ocazie apare un subiect destul de fierbinte pe agenda acestui sat mare numit Globul Pământesc. Noi suntem Constantin Uzdri și Mihai Isac și vă prezentăm impactul global al acestei săptămâni. Mihai, îți mulțumesc și o săptămână frumoasă în continuare. Și eu îți mulțumesc frumos, toate cele bune.